De ce apar neînțelegerile în cuplu? Dacă doi oameni se iubesc, de ce ajung să se certe? Sau dacă ne certăm, înseamnă că nu ne mai iubim? Eu sunt Alina Nendelcu, sunt coach relațional și acestea sunt câteva din întrebările pe care le primesc adesea. Haideți să-ți explic un pic cum stau lucrurile de fapt. Doar pentru că ajungem să ne certăm nu înseamnă că eu și partenerul meu nu ne mai iubim. Nu înseamnă că celălalt nu mă mai iubește dacă este nemulțumit, nefericit în relația noastră de cuplu. Și nici nu înseamnă că dacă ne iubim, nu ar trebui să ne certăm. Nu. Lucrurile stau de fapt total diferit. Și haideți să ți le explic un pic pe rând. Ideea de bază este asta. În orice cuplu, în orice relație, este normal să apară certurile, să apară discuțiile, să apară neînțelegerile. Pentru că, vezi tu, noi ca oameni suntem diferiți. Și gândește-te că fiecare persoană, și gândește-te la tine și la relația ta, la partenera ta, partenerul tău, soția, prietenul, iubita, logonicul, da? Gândește-te la jumătatea ta. Tu când ai intrat în această relație, și tu și jumătatea ta, fiecare ați intrat cu un bagaj emoțional acumulat. Acumulat din experiențe, acumulat de la ceilalți, lucrurile pe care le-ați văzut poate în familie, la părinții voștri, în relația lor de cuplu, lucruri pe care le-ați văzut la prietenii voștri, în relațiile lor de cuplu. Și sunt lucruri pe care voi le-ați asimilat. Și, bineînțeles, sunt lucruri diferite. Pentru că tu ai văzut anumite modele, anumite exemple, ai o altă perspectivă, partenera ta are o altă experiență, alte modele, alte perspective, alte exemple. Și atunci, iată cum, da, suntem doi oameni diferiți care venim într-o relație. Asta înseamnă că va trebui să găsim o metodă, o modalitate de a construi un pod către cele două exemple, astfel încât să putem să vorbim și să ne înțelegem pe aceeași limbă. Să vorbim și să ne înțelegem pe aceeași limbă. Pentru că, vezi tu, un lucru care se întâmplă este că fiecare dintre noi avem un filtru prin care fiecare cuvânt trece. Iar filtrele noastre sunt diferite. Și sunt diferite, tocmai ți-am spus de ce. Pentru că avem alte experiențe, avem alte modele, avem alte exemple, avem o altă idee despre ce înseamnă o relație de cuplu, un parteneriat, limite și multe, multe alte lucruri. Da? Și atunci, este normal, pentru că celălalt și tu, da? Atât cât și jumătatea ta, fiecare lucru pe care celălalt îl va spune, îl va trece prin tot acest filtru. Și tocmai de aceea uneori să ajung la neînțelegeri. Pentru că partenera ta îți va spune ceva ce pentru ea nu sună nici rău, nici traumatizant, nici dureros. Scopul celuilalt nu este să te rănească pe tine, nu este să te facă pe tine să te simți prost, nu este să te judece, Nu, clar nu asta vrea. Numai că prin filtrul pe care tu îl ai sau celălalt îl are, este posibil ca uneori lucrurile să se înțeleagă altfel de cum s-ar fi fost dorit încă de la început. Și atunci, tocmai de asta este important să înțelegem de unde încep neînțelegerile. Și un lucru pe care eu îl fac în programele mele, fie în Fericiți împreună, fie în Cum să nu ajungi la divorț, lucrurile despre care eu tot vorbesc pe toate canalele de social media și pe unde am ocazia, este exact
treaba asta și este prima strategie de care este nevoie să ții cont pentru o relație de cuplu fericit. Problema să nu fie între voi, să nu fie în relația voastră, ci tot timpul problema să fie în afara voastră. Iar voi doi să fiți parteneri, să vă uitați la problemă din același unghi și să-i găsiți o rezolvare de comun acord. Iar primul pas pentru asta, bineînțeles, lucrurile sunt destul de complexe, dar am să-ți dau primul pas. O să-ți dau primul pas. Și primul pas de care tu ai nevoie să-l conștientizezi este ce vrea de fapt celălalt să spună și să te asiguri că partenera ta a înțeles corect ceea ce tu vrei să-i transmiți. Cum faci asta? Întrebând. Pune întrebări. Astfel încât să te asiguri că tu ai înțeles corect ce vrea celălalt să spună și asigură-te că și jumătatea ta, partenera ta, a înțeles corect ceea ce tu vrei să-i transmiți. Să ne vedem cu bine în curând.